Cel de moarte în care de adânciră barbarii de tirani, acum ori niciodată croiește-ți altă soartă la care să se închine și cruzii tăi dușmani. Acum ori niciodată să dăm dovezi la lume că n-aste mâini mai curge un sânge de roman și că la noastre piepturi purtăm cu falul nume, triumfător în lupte, un nume de Traian. Înalță-ți a ta frunte și cată în jur de tine cum stau cabrazi în munte voi nici sute de mii. Un glas ei mai așteaptă și sar ca lupi în stâne, bătrâni, bărbați, jun tineri din munți și din câmpii. Priviți, mărețe umbre, Mihai, Ștefan, Corvine, româna națiune ai voștri strănepoți, cu brațele armate, cu focul vostru în vine, o viață în libertate, ori moarte strigă toți. Pre voi vă nimicirea pismei răutate și oarba neunire din Milcov și Carpați, dar noi, pătrunși în suflet de sfânta libertate, jurăm să ne dăm mâna, să fim pururea frați. O mamă văduvită de la Mihai cel Mare pretinde de la fii și azi mână de ajutor și blastă-mă cu lacrimi în ochi pe oricare. În astfel de momente s-ar face vânzător de fulgere să piară, de trăsne și pucioasă, oricare s-ar da în lături din gloriosul loc când patria sau mama cu inima duioasă iar cere ca să treacă prin sabie și foc. N-a ajuns să-i ataganul barbarei semilune, al cărei plăci fatale și azi le mai simțim. Se vâră astăzi cnuta în vetrele străbune, dar martor ne-e Domnul că vii nu o primim. N-a ajuns să despotismul cu întreaga lui orbie, al cărui jug de secul ca vitele-l purtăm. Se încearcă astăzi cruza în oarba lor trufie, să ne răpească limba, dar morți nu mai o dăm. Români din patru unghiuri, acum ori niciodată, uniți-vă în cuget, uniți-vă în simțiri, strigați în lumea largă că Dunărea e furată, prin intrigă și silă, viclene uneltiri. Preoți cu crucea în mână, căci oastea e creștină, deviza e libertate și scopul ei prea sfânt. Murim mai bine în luptă, în glorie deplină, decât să fim sclavi iarăși pe vechiul nostru pământ. Vă mulțumesc!